și un meci de fete tot în kickboxing. Bine cunoscuta Corina Cârlescu la a treia partidă în local combat va lupta cu portugheza Eunice Miranda și ea pentru prima oară la local combat. A mai luptat de 2 ori în România însă la box și primul meci din gala de la Sibiu între Andrei Buda la 22 de ani, al doilea meci la local combat într-o secțiune televizată și portughezul născut la Ploiești, de fapt românul Florin Vintilă, campion european în versiunea WKN. Este vorba de experiența lui Vintilă, experiența de ring, tehnica sa de Muay Thai împotriva entuziasmului lui Andrei Buda și a arsenalului acesta care provine din box. Andrei Buda a debutat anul trecut în ultima gală local combat de la Sala Giulești din București în luna decembrie, când l-a învins, poate surprinzător pentru cunoscătorii artelor marțiale, pe mult mai tehnicul Andrei. Sunt gemeni cei doi frații arădeni, sunt la acea sală cu pitbullul Ionuț Atodirese. Este vorba de echipa Respect Gym, unde face o treabă extraordinară, așa cum spuneai, antrenorul său, și sunt el cu fratele său Buda și cu Ionuț Atodirese printre puținii luptători români care au un regim strict pro. Prima partidă din gala local combat 25 de la Sibiu între Andrei Buda, short roșu, și portughezul născut la Ploiești, Florin Vintilă. Vintilă cu o postură clasică de box tailandez începe deja să atace cu lovituri de picior. Știe că acolo este probabil punctul mai slab al lui Andrei Buda, care, așa cum vă spuneam, provine din box. Meciul se desfășoară la categoria 72 de kilograme. A slăbit 7 kg pentru acest meci Florin Vintilă, care ultima oară a luptat la 79 de kilograme. Acesta poate fi un alt atu pentru Vintilă în acest meci. Vine dintr-o categorie superioară, unde este învățat cu o altă tenacitate din partea luptătorilor pe care îi întâlnește. Să vedem dacă Buda îi va pune aceleași probleme. A fost un schimb de low kick-uri pe interior. Se tatonează de început cei doi luptători. A făcut un spate Vintilă, s-a nepustit Buda peste adversarul său. În croșeu de stânga a încheiat această combinație și s-a repliat. Sunt ruperile de ritm extraordinare pe care Buda le practică și cu acestea își surprinde de fiecare dată adversarul. Închide rapid distanța și a intrat de data aceasta cu un box la corp. A încercat o lovitură frontală acum Vintilă, încearcă să țină și centrul ringului, să nu se mai întâmple ce a fost la faza precedentă. Acum o combinație de dreapta-stânga, lovitură înaltă, a încercat Buda, însă a alunecat. Buda este un sportiv de atac și contră și a îmbunătățit semnificativ în ultimul timp arsenalul prin folosirea tot mai des a loviturilor joase de picior. O lungă superioară pentru Vintilă, care a încercat să țină distanță pe Buda, se repustește Buda, combinație stânga-dreapta, a ripostat și Vintilă cu un croșeu timid cu brațul stâng. A fost o combinație care îi place foarte mult lui Buda, caută mereu să-și pună în valoare arma sa favorită, croșeul de stânga. Ca o curiozitate, în meciul de care aminteai împotriva lui Marius Stiță, a folosit croșeul de dreapta pentru a-l trimite la podea pe acesta. A folosit de altfel arma preferată a fratelui său Geamăn. Au bătut pumnul cei doi luptători. I-a mulțumit, parcă Vintilă, că nu a lovit prea rău cu acea lovitură înaltă de picior. Acum o lovitură joasă pe interior pentru Vintilă. Încearcă o lovitură la torace, o lovitură medie. Vintilă o să folosească foarte mult loviturile joase de picior. Îl va ține la distanță pe Buda. Nu vrea să-l găsească pe acesta în distanța medie, acolo unde este foarte puternic. Însă vom vedea cu siguranță. Iată, o serie extraordinară. Vintilă urmează cu o lovitură de genunchi. S-a dezlănțuit portughezul Vintilă, stânga-dreapta, și a închis cu acea lovitură de picior. A luat în clinch imediat Buda pentru a nu avea probleme. Cu siguranță că va continua cu acest clinch de box tailandez Vintilă. Am avut în reluare cele mai bune momente ale reprizei precedente. A încercat Buda să-l surprindă pe Vintilă, însă portughezul a fost atent și a echilibrat partida.
A reușit să închidă foarte bine distanța acolo. Vintirea a intrat într-un clinch pe care probabil că îl va folosi din ce în ce mai mult și va folosi arma preferată de acolo, lovitura de genunchi. Mult mai precaut pare Vintil acum la începutul reprizei secunde, nu mai cedează centrul ringului, cum s-a întâmplat în prima parte a partidei și a avut probleme la prima combinație a lui Buda. Buda presează continuă așa cum îi place să facă, însă se taturează, văd din ce în ce mai mult cei doi. L-a surprins cu un croșeu de stânga pe Buda și iată în clinch, acolo unde îi va face mari probleme lui Buda dacă își va folosi așa cum trebuie loviturile de genunchi. Entuziasm mare pe cei doi. Buda intră și el cu două lovituri, încearcă acum o lovitură joasă de piciori. A încercat o lovitură din săritură. Vintil a ripostat acum și Buda cu același procedeu. S-a dus să mișoreze distanța Buda pentru că este dezavantajat de alonjă. A trecut vremea tatonorilor. Cei doi se atacă din ce în ce mai puternic. O nouă lovitură de picior. Buda eschivează superb acolo. S-a văzut boxul, trecutul său din box. A aruncat un uppercut de dreapta la stomac, apoi a închis iarăși distanța foarte bine Vintilă pentru a-și trage răsuflarea. Stânga-dreapta însă nu a făcut decât să-i mângâie freza lui Buda. Extrem de curajos Buda, repriza a doua în fața mult mai experimentatului Vintilă. A fost acolo, un overhand de stânga, a intrat în plin. Îl liniștește Vintilă cu clinch-ul său. A ieșit bine din această combinație. Buda pasă în spate cu stânga-dreapta pentru Vintilă. Încearcă să lovească frontal cu piciorul stâng. Iarăși croșeu de stânga bun pentru Vintilă. Intră în clinch și Buda și încearcă să lovească din acea poziție. Își folosește mult mai bine alonja Vintilă. Se vede că este și în clinch mult mai puternic. Îl clatină pur și simplu pe adversarul său. Croșeu de stânga directă de dreapta pe lovitură frontală pentru Vintilă. L-așteaptă pe adversar care nu se lasă invitat și aruncă dreapta-stânga în figura lui Vintilă. Acesta lovește cu genunchiul din clinch. Serie superbă a lui Buda, a lovit cu brațele. I-a răspuns Vintilă cu loviturile de genunchi din clinch. Și a cerut scuze Vintelui lui Buda pentru o lovitură după stop. Acum iarăși observația aceste procedee tehnice din boxul thailandez. Au voie să lovească de mai multe ori în clinch. Este o lovitură de pumn de fiecare. Și acum se desfășoară meciul. Cred că loviturile de braț vor fi cele care vor decide câștigătorul. A treia repriză în câteva momente din primul meci de la Local Combat Sibiu între Andrei Buda și Florin Vintilă. Urmează apoi meciuri dintre Omar Belamar și moartea din Carpații Cătălin Moroșanu la a doua luptă, fostul rugbist de la Iași în Local Combat. Ultima repriză între Buda și Vintilă. Buda a fost sfătuit atât de Alin Paraid, antrenorul său, cât și de fratele său să forțeze în această repriză. Primele două reprize, Tudor, destul de echilibrată, un ușor avantaj pentru Buda în prima repriză, apoi Vintilă a echilibrat datorită experienței sale. Să vedem cine va risca în această rundă cu numărul 3 sau probabil vom avea o repriză de departajare. Se pare că Vintilă a găsit cheia pentru a-l înfrânge pe Buda, îl ține la distanță cu loviturile de picior și când acesta încearcă să rupă distanța, îl prinde în clinch. Puțin dezordonat, forțează și intră într-un genunchi acolo al lui Vintilă. S-a aruncat Buda cu directa de dreapta, însă s-a lăsat pe corzi Vintilă și a eschivat. Entuziasm foarte mare pentru cei doi, se transmite și în sală, este o atmosferă extraordinară aici la Sibiu. Interesant aici la Sibiu, biletele s-au epuizat în mai puțin de 24 de ore, peste 3000 de sibieni au vrut să vadă pentru prima oară pe viu pe campionii din Local Combat. Așa cum s-a văzut și în cadrul celălalt, sala este arhiplină, iar Buda și Vintilă oferă un spectacol extraordinar. Își pregătește cu migală Buda. Era să se prelingă pe colțul ringului, îl ține pe Buda. Supărat Florin Vintilă pentru că nu s-a păstrat distanța, a vrut să-l dea la o parte pe Andrei Buda, a făcut semn că a alunecat. Nu înțeleg de ce este dezamăgit Vintilă. Buda a
reacționat. În consecință, arbitrul nu a oprit, nu a dat semne că vrea să oprească meciul și a fost o directă de stânga acolo, așa cum am văzut Gozdi, care a intrat din plin. Acesta este colțul care a făcut probleme lui Florin Vintilă, a șters sugestiv podoa în acea zonă și se rea lupta între Vintilă, Șornegru și Buda. Care va fi răspunsul lui Vintilă la, să zicem așa, o brăznicie a tânărului Buda? Despărțiți-vă pas în spatele, a cerut arbitru Dino Disipio, celor doi luptători care nu au stat prea mult pe gânduri și din nou au intrat la bătaie. Reacții foarte rapide a lui Buda atunci când închide distanța și intră cu box la corp. Caută din ce în ce mai mult clinciul Vintilă. Același procedeu tehnic, a încercat un genunchi timid și Buda acum lovește după stop Vintilă. Buda confirmă că nu a fost o minune evoluția din meciul cu Marius Stiță și iată că reușește să-i facă față lui Florin Vintilă. Stă la distanță apreciabilă Buda de picioarele lui Vintilă, probabil își calculează în ultima atac. Acum a fost un uppercut cu brațul în stângă pentru Buda și din nou un clinch cei doi luptători. Croșeu de dreapta peste umăr a aruncat Buda, acum cât alții să-l proiecteze la podea. Finalul meciului între Buda și Vintilă, o evoluție extraordinară pentru cei doi. Florin Vintilă face semnul victoriei, probabil pentru a impresiona și pe cei trei arbitri judecători, nu numai pe cei 3000 de spectatori CBN din Sala Sporturilor Transilvania. A fost o partidă echilibrată, dar parcă Buda a fost mai agresiv în ultima repriză. Am văzut și publicul se pare că nu a fost de acord cu manifestările exuberante a lui Vintilă.